Salut, prieteni! Sunt Marius. A trecut ceva timp de când n-am mai făcut un unboxing sau de când n-am mai postat un filmuleț pe YouTube. A venit însă acel moment din nou. Astăzi vreau să vă prezint un multimetru digital făcut de Unite care face aparate de măsură. Aparatul nu a costat foarte mult. A fost 88 de lei și l-am cumpărat de pe sealstar.ro. Motivul pentru care am luat acest aparat este unul simplu. Și anume măsoară curenți în regim de măsoară intensități de curent în curent alternativ. Mai mare decât media. Și când spun mai mare decât media, înseamnă că celelalte aparate de măsură, care sunt mult mai scumpe decât ăsta, măsoară curenți, însă măsoară curenți până la nivelul a 200 de miliamperi și măsoară inclusiv 10 sau 20 de amperi, dar așa cum vedeți, exact ca acesta, pentru 10 secunde, cel mult, la un interval de 15 minute. Aparatul măsoară rezistențe, măsoară curenți continui, curenți alternativi, diode, tensiuni alternative și tensiuni continue. Nu are alte funcționalități, cum ar fi măsurarea frecvențelor, măsurarea capacităților, măsurarea inductanțelor, însă principalul avantaj și motivul pentru care l-am cumpărat este că măsoară atât în curent alternativ cât și în curent continuu 2 amperi fără limită de timp. Ce înseamnă 2 amperi la 220 de volți? Înseamnă practic un consum de 450-460 de wați. Practic orice aparat, să zicem, de folosință comună se găsește în casă. Orice alt aparat care consumă, de exemplu, 10 amperi, înseamnă un consum de 2200 de wați. Nu sunt foarte multe situații în care măsori consumul unui asemenea aparat. În principiu, este foarte important ca un ampermetru să măsoare curenți mici, atât în curent alternativ cât și în curent continuu și curenți relativ medii, care sunt situații în jurul a 1-2 amperi. Aparatul nu este unul foarte ușor, însă din punctul meu de vedere, faptul că este mare are avantajul și al unui ecran, mai mare decât cele standard, ca să spun așa. El este protejat, aparatul, cu o husă și are un picior care îi permite să stea în două poziții, extinzându-se îi permite să stea și mai sus. În cutie vine un set de sonde de control cu care, de exemplu, putem măsura rezistențe și îl putem verifica mult mai ușor în acest fel. Practic, punând în scurt sondele, măsurăm rezistența firelor și o rezistență de 0,1 ohm este acceptabil. Aparatul, apropo de măsurători, are o toleranță relativ bună, și anume de 1,5% plus minus 3 cifre. Cam aceasta a fost, prieteni. Vă mulțumesc că v-ați uitat. Sper că v-a fost util și ne vedem în filmul următor. Ciao!